Naniaci. Vreau să mă duc și eu să iau încă 3 fire de ardei. Și nu pot, că am capturic acolo. Nu-i puică. Numai să nu fie mascul. Că am eliberat unul săptămâna trecută. L-am tot ținut pe acolo, n-am avut timp să-l tai. Și la un moment dat am zis, bă, îl chinui, i-am dat drumul. Oricum n-am femeile la zbor să-l bage iară. Femeluță avem aici. Pe Cimișu. Cimișu cheamă acolo, nu? Ar trebui să iasă, un pic la ăsta. La impresie. Nu pentru urmăritorii canalului, cât pentru capturică, nu? A plecat deșinica. S-a tot dus. Și moșulică ăsta. O plăcere să-l ai afară. O plăcere să-l ai afară. Cimiș. Cimiș, jumătate valencian, jumătate Deportivo de Ciroc. Inghei. Uite-l. Pus acolo. Are și ceva de cântat. Am în vecinătate ceva guțănei. Și mai are 2 frățiori, adică din Taxus și din aia Reduce. Din Taxus și din aia Reduce am 2 albaștri frumoși. Care îs aproape aceeași combinație. În ce sens? Deci au același tată și mama lor, da, și a unuia și a altuia, adică și a lui Timi și a ăștialor 2 frați, este scoasă din Indii, da? Unde? Lucră el pe acolo. Deci din Indii am scos leonul și 2 surori, da? Dintr-o soră de-a leonului l-am scos pe Timiș ăsta. Indii e bunic la ăsta și bunică e femela Deportivo. Da. Părinții mamei lui Timiș. Bagă, prestează băiatul. Da. Și la frații ăștia 2 din cuib, mamă e femela Reduce, care e scoasă tot din Indii. Doar că nu cu femela Deportivo, ci cu o femelă albastră de la Andres. Tot un porumbel sport din Spania. De la același crescător. Mă, că ăștia 2 albaștri acum. Pui frumușei, ca dișcă scopie. După Timiș, eu așa cred că vor fi. Încă nu-s... Încă au codițele mici ca să-ți dai seama despre toată forma lor. Dar... Acolo duc 90% către linia Valencianului, către Timiș. Și sunt albaștri, nu sunt șalii la Timiș. Și sunt
masculul dintre ei. Un mascul este singur dacă nu cumva amândoi. Dacă nu cumva amândoi, atunci un mascul este singur. Și sigur și singur. Atacă acolo ceva, uite. Atache. Atacheche. Atacheche. Nu, va fi și purtător, este și purtător de Eridius albastru din noul cuib. Mama lor fi Eridius. Aici la Timiș n-avem. Nu poartă gena asta, lucru care mă întristează, mă întristează. Mă întristează. Mă întristează. Mă întristează. Da. O să fie două surprize cel puțin plăcute, zic eu, ăștia doi pui pentru mine, cel puțin. Ăștia doi albaștri care poartă Eridius acum și cu care voi putea lucra în continuare la raptorul Eridius, care lucrez de câțiva ani, dar sunt un incompetent. Alții fac magie și de-aia fac porumbei din nimic, din lut stins, din lut aprins, din lut. Eu sunt incompetent și vă salut de aici, din capitala raptorilor. Mă duc să-mi iau de ea. Ceau, băieți!